Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vorbim despre energia din weekend sau din momentul în care accesați voi acest clip, pentru că timpul nu este liniar. Intenția din spatele acestei emisiuni este ca informațiile de aici să fie atemporale și să vă fie utile în momentul în care accesați voi această înregistrare. Vă rog să luați de aici ceea ce rezonează cu voi și ce nu să lăsați deoparte. Și nu în ultimul rând, vă mulțumesc pentru că îmi sunteți alături, pentru că sunteți minunați și pentru că reveniți aici cu drag de fiecare dată. Vorbim despre începutul primăverii, cel puțin la nivel teoretic, pentru că afară temperaturile nu indică chiar primăvară. Despre vibrația lui 1 și despre vibrația lui 2. Despre faptul că fix pe data de 2 Venus intră în retrogradare. Și avem după cum urmează: pentru vibrația lui 1 frumusețe, prospețime și entropie, iar pentru vibrația lui 2 unitate, orientare, dar și dislocare. Ce înseamnă aceste două vibrații care ne pot oferi indicii precum o fac și magicianul, dar și înalta preoteasă? Prospețimea înseamnă un nou ciclu de viață, faptul că în permanență ai ocazia să te regenerezi. Iar entropia este haosul din care a fost această lume creată. Unitatea este tot ceea ce există, toți facem parte din același întreg. Dislocarea poate fi de mai multe feluri, poate fi ceva din trecut care nu ne lasă să trecem mai departe, să ne vedem de viețile noastre, poate fi un eveniment care a avut loc în spațiu și în timp, care a dus la dislocarea noastră, la separarea noastră. În acest sens, magicianul are la îndemână toate elementele, toate uneltele necesare să pună la cale ceea ce își dorește, să înceapă ceva nou. Iar înalta preoteasă este energia feminină, care ne ajută pe noi de fiecare dată să înțelegem intuitiv că tot ceea ce avem nevoie în această viață este în noi. Tot ceea ce cauți este în tine, fericirea este în tine, credința este în tine. Divinitatea este în tine, binele este în tine, chiar și răul este tot în tine și doar în momentul în care conștientizezi aceste lucruri, devii supraom. Și este foarte interesant că Venus, fix energia feminină, la nivel personal, pentru că Venus este o planetă personală în astrologie, retrogradează pe 2, în semnul Berbecului. Berbecul este a fi și în engleză îi se mai spune REM. În informație, în tehnologia informației, mai corect spus, ramul este memoria. Practic, vorbim aici despre închiderea și evaluarea unui ciclu de viață care a început în anul 2017, pentru că Venus se regăsește în același semn odată la 8 ani. Ce s-a întâmplat în viețile voastre acum 8 ani se poate reaprinde acum, poate reapărea în sfera voastră de interes, poate deveni de actualitate din nou. Pot fi lucruri care implică aspectul financiar al vieții voastre, relațiile, stima de sine, unde avem tipare care ne distrug, unde avem tipare care se tot repetă în viețile noastre. Asta va face Venus pentru 40 de zile și 40 de nopți, pentru că atât va dura perioada de retrogradare. Venus mai este denumită și Morning Star. După această perioadă în care ea va fi în retrogradare, va răsări practic și va străluci. Așa putem face și noi în această perioadă, când pot reapărea din trecut atât persoane cât și situații de viață, pentru a deveni noi conștienți de tiparele noastre repetitive, de situațiile care se tot repetă și de atașamentele noastre, pentru că Venus este iubirea pământeană, iar Neptun este octava superioară a planetei Venus, care este iubirea necondiționată, iubirea colectivă, iubirea față de tot ceea ce există. Ulterior, Venus se va muta înapoi în Pești. În Berbec nu se simte bine, în Berbec este o Venus destul de furioasă, de agresivă, dar în egală măsură să știți că ne aduce și capacitatea de a ne cere drepturile, de a deveni independenți, de a vedea unde ne cedăm puterea, mai ales atunci când intrăm într-o relație sau mai ales în raport cu ceilalți. Va tinde să echilibreze viețile noastre, sigur că da, dacă asta intenționăm și noi, prin a genera situații, cadre, contexte prin care noi să avem acest prilej. Pești este în exaltare, îi place foarte mult în arhetipul peștilor
și ne va oferi din nou prilejul să iubim frumos, să avem compasiune, să dăm dovadă de empatie și să fim mult mai profunzi, mult mai înțelegători. Da, pot apărea persoane din trecut, accidental sau intenționat. Să spunem că unora dintre voi vă va da prilejul să corectați acele greșeli în cazul în care ați lăsat pe cineva să plece din mândrie, din imaturitate, sau viceversa, în cazul în care cineva v-a lăsat pe voi să plecați, nu a luptat suficient, nu a dat dovadă de responsabilitate. Vom avea pe parcursul lunii martie foarte multe tranzite despre care vorbim începând cu săptămâna ce urmează. Din cauza lipsei de timp, doar mă știți, câteodată și eu mă întreb către ce să mă îndrept mai repede. Facem ce putem, oameni buni, să trăim frumos și să fim blânzi cu noi înșine este cel mai important. Venus în Berbec spune ceva de genul Know thyself, cunoaște-te pe tine însuți sau însăți. Ce iubești, ce dorești, de ce anume ești atașat, pentru a putea urca la un nivel superior, pentru a înțelege iubirea necondiționată, iubirea aceea pură, cea mai înaltă frecvență din univers. Când retrogradează înapoi în Pești, îl va întâlni pe Neptun și va fi un combo, o regăsire fantastică în care chiar putem să ne întâlnim partenerii sau putem să înțelegem unii dintre noi cine suntem. Depinde de fiecare ce își dorește. Familie și conexiuni de familie. Respect, oameni și blândețe. Marte este în Rac, el a ieșit din retrogradare, însă până se va pune pe picioare, metaforic vorbind, va mai trece ceva timp. Cel puțin până în aprilie, așa, nu va fi la forță maximă din punctul meu de vedere. Asta înseamnă casa patra, tot ceea ce are legătură cu familia, tot ceea ce are legătură cu tribul tău, cu spațiul locativ, cu părinții, cu trecutul, cu rădăcinile, cu emoțiile tale, cu proprietățile tale. Toate aceste lucruri pot deveni foarte, foarte prezente în viața ta în perioada ce urmează, mai ales și acum că Venus este în retrogradare. Cât ne iubim, cum interacționăm, cât cheltuim, poate suntem prea indulgenți, poate cheltuim inconștient, toate aceste lucruri pot apărea. Răspunde la telefon. Poate apărea cineva din trecut sau este o șansă unică pentru că, așa cum am spus, de fiecare dată se încep noi cicluri de viață, dar care nu sunt mereu la fel. Pentru că, uite, Venus a mai fost în Berbec în 2017 și în 2009. Poate vă ajută și această informație. Explorează, călătorește și iubește. Trăiește. Chestiuni foarte importante care au legătură cu viața ta, care te țin pe loc acum și peste care trebuie neapărat să treci, să le evaluezi și să mergi mai departe, dar cu un bagaj ușor. Și curaj. Sigur că asta va fi tema planetei Venus în Berbec, putere, neînfricare, poate fi, să spunem, vibrația joasă a berbecului, ușoară agresivitate sau determinare, să nu îți fie frică de nimic. Să nu-ți fie frică să spui ce iubești, ce simți și cine îți stă alături bine, cine nu. Desigur că nu până la nivel de erezie sau anarhie sau fanatism, ci în acord cu legile universale. Iar aici avem casa și să îți respecti corpul fizic. Detoxifiere, întinerire și relaxare. Venus guvernează Taurul și Taurul are legătură și cu corpul fizic și ca și zona a corpului, Taurul are legătură cu gâtul. Gâtul, glanda tiroidă, vocea, vorbirea, blocaje pe chakra gâtului. Glanda tiroidă și întreg sistemul endocrin care este acum sub asalt, sub atac. Adică toate acele lucruri care la nivel emoțional te-au durut, te-au distrus, te-au făcut să te îmbolnăvești, metaforic sau la propriu, sunt acum de maximă importanță pentru tine sau redevin de actualitate. Sunt 4 generații aici. Poate vă ajută și această informație.
3-4 generații, fix ca lumea în care trăim. 3-4. Planul eteric și materia. Sau planul energetic. Pentru că după înalta preoteasă urmează împărăteasa și împăratul. De aceea vă spun. Ce ne poate spune energia despre următorul ciclu de viață? La nivel foarte pragmatic, așa, curaj să iei o hotărâre. Cine nu mă vrea, pierde. Nu eu pierd, ci el sau ea pierde. Și merg mai departe către șansa mea, către viața mea. Este un sens al predestinării aici, pentru că urmează eclipsele, care am spus că aduc un sens al predestinării. Vei trece prin niște situații unde vei avea și liberul arbitru să le depășești în funcție de cum ești, de ce simți, de ceea ce emiți. Pentru unii dintre voi s-ar putea în perioada aceasta de retrogradare să reapară cineva din trecut cu care lucrurile nu au mers, din cauza imaturității, din cauza că v-ați grăbit, din cauza că ați fost nervoși, v-ați vorbit urât sau ați luat deciziile la nervi, ați luat deciziile impulsiv. Printr-un eveniment din acesta predestinat, printr-o șansă, printr-un fel de surpriză, eveniment neplanificat, să spunem așa, puteți sta din nou față în față sau se recrează conexiunea dintre voi pentru a clarifica lucrurile. Este o încheiere aici, o concluzie care poate duce către împăcare sau către eliberare pentru totdeauna. Pentru cei care sunteți singuri, aici este vorba despre mintea voastră și despre lipsa de chef de viață, despre faptul că nu vă apreciați, că nu aveți chef de nimic, sunteți cumva într-un fel de zonă a tristeții din care nu știți cum să ieșiți. Prin această scânteie care se reaprinde, pentru că Venus în berbec reaprinde scânteia și caută să vadă dacă mai este cât de mică, flacăra se poate acum reaprinde până la nivel de torță, adică putem experimenta pe acest tranzit ceva extraordinar de bun. Foarte, foarte bună energie, iar pentru cei care sunteți în cupluri, este un moment în care puteți analiza ce faceți, cum faceți fiecare dintre voi, pentru că este o perioadă de creștere, de îmbunătățire a relației de cuplu. O perioadă de creștere pentru toată lumea. Ce a căzut de aici? Împărăteasa, luna, am vorbit despre ea, regina de cupe și 6 de bâte. Energie feminină, pentru că vorbim despre planeta Venus, deci în perioada ce urmează puteți avea parte de niște evenimente foarte plăcute care să vă aducă vouă certitudinea sau claritatea mentală asupra unor lucruri care au legătură cu relațiile voastre, cu relația voastră de iubire sau cu relația voastră cu voi înșivă. Le voi amesteca totuși. Și a ieșit din nou luna, din nou împărăteasa, mă amuză. Asul de bâte, flacăra care se aprinde și 5 de bâte. Într-un fel este un 6 de bâte. Ca și înainte, doar că sub o energie diferită. Să lași deoparte confruntările, fricile, teama pe zona de relații, orice ar sta în spatele fricilor sau a temerilor tale, pentru că etape noi încep acum în viața ta. Este fix alegerea ta cum le vei privi. Dacă le privești cu teamă, atunci poți începe relații noi, te poți întâlni cu oameni noi, însă poți ajunge în dispută, în relații chiar toxice dacă nu ești atent. De asemenea, pentru alții dintre voi, tema geloziei este foarte importantă aici, de frică. Sunt gelos de frică să nu pierd ceva. Iar aici avem cele 5 răni care ne fac să fim geloși, lipsa de nesiguranță, teama de abandon, rana de umilință și așa mai departe. Se reaprinde flacăra iubirii pentru cei care sunteți singuri. Este important să prindeți curaj și să schimbați monologul interior sau intern, cum vreți voi să-i spuneți, pentru că la nivel de subconștient se petrec niște conflicte
niște lucruri de care nu sunteți conștienți, care vă împiedică să primiți în viața voastră pe cineva nou sau să intre în viața voastră cineva nou. Dar să cunoașteți pe cineva nou este posibil. Ce ne învață acum Venus în retrogradare? Că putem să avem o familie, că putem să învățăm din exemplul familiei noastre și să nu repetăm istoria. Putem să ne împăcăm cu unii membri ai familiei noastre. Pentru unii dintre voi poate fi nașterea unui copil. Pentru alții dintre voi este vorba despre interferențe din partea persoanelor din jurul vostru, persoane invidioase pe care de acum înainte le puteți ține la distanță. Nu trebuie să avem obligații în această viață. Iubirea necondiționată ne învață Venus. Să trecem la octava superioară, la Neptun. Să ajungi să fii capabil să dai iubire necondiționată, să simți iubire necondiționată față de tot ceea ce este, fără să aștepți nimic la schimb. Și mai vreau una. Oglindă, pentru că orice vei trimite în exteriorul tău se întoarce către tine. Faci bine, bine primești și binele e bine făcut. La nivel de plan material, uite tiparele. Când ajunge Venus înapoi în Pești, puteți să vă dați seama despre fricile voastre și despre tiparele pe care le aveți, de care nu sunteți conștienți, care vă blochează pur și simplu prosperitatea, dar și abundența. Pentru că aveți frici, pentru că aveți programe mentale pe care le rulați sau le-ați rulat toată viața voastră și nu știți de ce se tot repetă anumite situații pe zona financiară sau de ce nu ajungeți vreodată să aveți suficient de mult astfel încât să fiți satisfăcuți pe deplin. Lumea vă ajută să închideți acest ciclu, vă ajută să eliminați niște situații care v-au cauzat foarte mult stres, vă ajută să eliminați din viața voastră timiditatea, să eliminați din viața voastră neputința și anxietatea, fricile, pentru a putea duce un trai decent cel puțin în această viață. La locul de muncă pentru unii dintre voi pot apărea acum rezultatele. În ce măsură voi veți ști mai bine. Sunt niște rezultate aici pe care le puteți primi acum sau le vedeți acum. Din nou luna, fricile, sigur că suntem în tema zilei. Frica de necunoscut și nevoia de stabilitate. Toată lumea își dorește stabilitatea, toată lumea vrea asta, inclusiv eu, sigur că da, pentru că avem nevoie de bani pentru a trăi, însă cu cât ești mai echilibrat, cu atât mai ușor vin banii către tine și rezolvi situațiile acestea. Sunt blocaje, pentru că, uite, o avem pe Venus în balanță aici, în parteneriatele voastre, unde aveți ori frici, ori nu vă simțiți suficient de capabil să faceți anumite lucruri, ori suferiți sub o formă sau alta de sindromul impostorului. Voi sunteți niște buni profesioniști, să spunem, dar vă temeți că nu sunteți suficient de buni. Stați liniștiți, mi s-a întâmplat și mie pe vremuri și când îi vedeam pe alții îmi reveneam. Lucrurile se pot rezolva tocmai pentru că spânzuratul vă oferă schimbarea de perspectivă și de paradigmă. Să conștientizați ce anume vă trage înapoi, pentru că noi suntem co-creatori în această existență și avem posibilitatea să ne asigurăm traiul fără niciun fel de problemă, singuri. Învățăm să trăim în comunități, învățăm să facem troc, să facem comerț pe orizontală, învățăm să facem schimb de alimente. Trebuie doar să vrem, însă suntem programați așa la nivel social să nu mai știm alt mod de viață decât acesta al supermarketurilor. Apoi se repetă 4 de bâte, celebrarea, 10 de bâte, 6 de monede, împărăteasa și 3 de monede. Ce ne spune la nivel emoțional această perioadă? Că vor apărea situații din trecutul tău, poate nu aceleași situații, se pot repeta în aceste 40 de zile situații similare cu cele din trecut sau care să te ducă cu gândul la anumite situații din trecutul tău pentru ca tu să înveți să treci peste sau să colaborezi, să
te împaci cu anumiți oameni sau să înveți din propriile tale greșeli, din experiența ta de viață. Pot apărea oameni care acum recunosc că au greșit sau se închid niște cicluri grele, mai ales la nivel financiar de viață. Dar mai există aici și ideea de rutină foarte sănătoasă și de stabilitate în rutina voastră. În momentul acela, uite, va putea pur și simplu să fie eliberată această prosperitate, această frecvență a prosperității pentru ca voi să o puteți accesa. Sunteți la un final de ciclu, având în vedere aici faptul că vorbim despre elementul de foc și că aceasta este Venus, să îi spunem, ne aduce mai ales pe sfera stabilității în relațiile noastre, dar și în raport cu familia noastră, un raport de calitate, o perioadă mai echilibrată în care trebuie să învățăm să conviețuim unii cu ceilalți și să fim egali, pentru că l-avem și pe Pluton în Vărsător, care asta spune, egalitate, fraternitate. Ce s-a infiltrat aici? Un 7 de monede. O perioadă în care trebuie să avem răbdare și să înțelegem tot ceea ce vine către noi. Apoi, la nivel de sănătate, să fii atent la corpul tău fizic. Vedeți, efort prea mare, lipsă de odihnă, poate afecta și glandele suprarenale, mai ales la doamne, și pot apărea provocări pe partea de sistem endocrin. Poate fi și ceva legat de pancreas aici, stomac, avem fecioara. Atenție și la aceste mici detalii. De neputință, mă simt neputincios sau aș vrea să fac mai multe lucruri, dar nu am timp. Timpul este un conflict al tiroidei, mai ales al tiroiditei Hashimoto. Din nou acest 5 de bâte care spune certuri sau situații conflictuale prin care ați trecut, sau agitație în corp, resimțiți, somatizați tot ceea ce trăiți la nivel de corp emoțional, și asul de spade, claritate. Uite, moartea și... Oh, ce frumos! Fantastic! Avem moartea, avem roata destinului, avem temperanța, regele de bâte, care este simbolul leului. Marte va intra în leu. Asta înseamnă precum urmează ca și concluzie. Până ce Marte va intra în leu, până pe la începutul lunii mai, aveți de lucru să vă puneți în ordine viețile, pentru că va fi foarte important pentru viitorul acesta care este destul de incert. De ce? Pentru că va fi nevoie să fiți vigilenți și atenți la cu totul și cu totul alte lucruri pentru a vă asigura traiul. Nu știm ce se poate întâmpla, există foarte multe probabilități, însă unul dintre potențialuri pare a fi acesta, de conflict. Vom vedea. Este și un an care seamănă foarte mult cu anii în care au existat niște conflicte și niște crize financiare. Însă am ajuns la o concluzie îndrăzneață și deja nu mai contează cine este de acord cu mine sau nu, sunt concluziile mele, eu doar le împărtășesc pentru cei care rezonează cu ele. Am ajuns la concluzia că noi facem tot ceea ce există. Primim așa un fel de bobârnac, de impuls să mergem într-o anumită direcție și suntem pur și simplu precum niște oi sau hive mind, știți, în sistemul de stup, de albină, de matcă, și executăm prin ceea ce gândim, proiectăm practic ceea ce ni se cere subliminal. Inginerie socială. Și noi ar trebui să facem o inginerie inversă, să ne dăm seama de aceste lucruri. Confirmare, asul de spade. Discuții pe care vrei să le ai de mult timp și poți. Pe de o parte, pe zona de relații, o discuție, o situație complexă, undeva unde a fost o ceartă, unde a fost un conflict mare pe relații, se poate rezolva acum. Poate fi o conștientizare a cuiva, de genul ce am avut și ce am pierdut, sau uite ce am avut și am pierdut și acum conștientizează și vine către voi sau se reglează aici, la nivel mental, la nivel emoțional, relația dintre voi.
poate fi și un copil, pentru că avem împărăteasa aici, care este și mama. Se pot regla niște situații complicate și pentru cei care, să spunem că ați fost în relații de trio, pentru că împărăteasa înseamnă și amanta. Poate însemna și amant în contextul în care sunteți doamne și vorbim despre așa ceva. Poate fi vorba și despre gelozie, despre a avea mai multă încredere în tine însuți sau însăți, despre a deveni conștient că nu ești doar corpul tău, doar imaginea ta, ci ești mai mult de atât. Pot fi și situații care se rezolvă acum la modul îmi caut de foarte mult timp un loc de muncă și în sfârșit îmi găsesc, semnez un contract de muncă, agreez, bat palma, cu cineva îmi găsesc un partener de afaceri, toate aceste lucruri sunt posibile. Amanta, deci pentru cei care ați avut situații de trio sau ați avut pe cineva acum câțiva ani sau ați tot avut încercări de relații, dar care au eșuat, acum se pot lămuri niște lucruri, puteți învăța ceva, puteți afla ceva care vă ajută să depășiți acele situații și moartea. Se închide un ciclu puternic de viață care are legătură cu banii, relațiile, emoțiile, stima de sine și lejeritatea cu care poți trece peste aceste lucruri, mai ales dacă nu opui rezistență, pentru că avem aici 10 de bâte. O pasiune mistuitoare pe care o înțelegi și o concluzionezi. Da, ori ba, sau nu. Să vedem ce ne spun și talismanele. Aici, să știți, la nivel financiar poate fi un proces, mulți bani cheltuiți în acest sens și în sfârșit să sărbătoriți pentru că se face lumină în acea poveste, se clarifică niște situații. Dintr-o dată cineva vede, judecătorul, nu știu, avocatul vede o soluție și înainte nu o vedea. A căzut un pașaport, ceea ce înseamnă că puteți călători. Poate aveți nevoie de viză, poate nu, metaforic vorbind. În sensul că, în funcție de credința voastră, mergeți mai departe sau rămâneți pe loc. Înaintați, evoluați. Sau rămâneți tot aici, mai urmează un ciclu de 8 ani de zile, viața trece și așa, nu trebuie nimeni să evolueze, lucrurile pot fi și liniștite, ne putem vedea de viețile noastre. Dar uite, situații care se pot acum lămuri odată și pentru totdeauna, cu claritate. Ce avem aici în cristal? Pentru unii dintre voi poate fi o rupere decisivă a unei relații, să știți. Pentru alții dintre voi este un trifoi cu 4 foi, norocul. Pentru alții dintre voi este o floare de mușețel la nivel de sănătate. Poate fi nevoie de niște analgezice, calmante, aveți dureri musculare, dureri de coloană și acelea se pot soluționa prin a înțelege faptul că v-ați simțit devalorizați sau ați făcut prea multe lucruri voi singuri. Au fost foarte multe lucruri pe care le-ați avut de dus în spate, cu ghilimele de rigoare. Se anunță o etapă nouă în viața voastră, care crește din aproape în aproape și aveți putere. Veți întâmpina așa situații cât aveți voi putere să duceți pentru a putea sparge această buclă repetitivă în care sunteți prinși, suntem prinși. Uite, cineva din trecutul vostru, poate un prieten bun sau poate cineva cu care ați avut o relație și a fost bună și v-ați despărțit, să spunem din greșeală, o discuție care se termină cu bine. Uite, cu bine, cu sărbătoare, cu bucurie pentru unii dintre voi, o inimă plină, poate alții dintre voi rămâneți prieteni, poate alții dintre voi vă regăsiți cu niște prieteni vechi, cu care acum, nu știu să vă zic exact, faceți afaceri, vă ajută cu locul de muncă, cu sănătatea, în ceva bun. Este o energie benefică, iar alții dintre voi pur și simplu ajungeți în acel punct al înțelepciunii în care să înțelegeți că deși sunteți diferiți, așa este bine să fie pentru voi. Suntem diferiți și sigur că extremele se atrag, plus cu minus, nu? Uite, 8 de spade de aici, din zona financiară, veți înțelege de ce repetați anumite lucruri sau se repetă o situație ca în 2017-2009, în sensul că trebuie acum, chiar trebuie să deveniți conștienți de anumite lucruri pentru a nu le mai repeta.
Inițialele sunt I, Y, P, E și S. Percy era un film. Percy era jumătate om, jumătate zeu. Dacă nu mă înșel, era chiar fiul lui Neptun, al lui Poseidon. Deci energia apei. Uite. Răspunde la telefon. Cunoaște-te pe tine însuți sau însăți. Află ce iubești. Află dacă iubești sau ești doar atașat. Dacă e rutină, obișnuință sau dacă doar s-a instalat acolo în conștiința ta, în credința ta, ideea că iubești. Cine ești? Eu sunt. Cine sunt? Primul. Ești primul undeva. Ești primul în ceva anume sau trebuie să faci un prim pas către ceva anume sau deschide tu discuția, inițiază tu ceva. PSI. Inginerie socială și genul acela de evenimente PSYOP. Atenție la atacuri energetice. Este foarte important să treci prin etapa asta conștient de tine însuți sau însăți pentru a nu pica în plasa, în capcana socială care se întâmplă chiar și acum în momentul vorbirii. Urmează eclipsele acum în luna martie și ce se întâmplă acum va fi concluzionat în septembrie. Și cred că am avut o citire acum o săptămână, două, în care spuneam încep niște lucruri care se vor concluziona în septembrie și uite că acum înțeleg de ce. Sau 7, ce avem? Un 7 de spade, te autosabotezi sau poți discuta cu cineva care te-a trădat. Apoi, 7 de bâte, luptă. Ai experiență, învață, ai învățat ceva din asta, 7 de monede, culegi roadele, ce a fost făcut, a fost făcut, cum evoluezi de acum înainte. 7 de cupe, fă o alegere, trezește-te. Sau Constanta. Constanta, ești constantă. Ceva ce vă tot deranjează se poate identifica acum. Poți rupe un lanț al ghinionului, pur și simplu. Dacă înțelegi de unde vine, ce este în viața ta, ce se petrece acolo în viața ta. Eu vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o săptămână minunată, să aveți un weekend minunat, să aveți o perioadă minunată în funcție de momentul în care mă ascultați și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!